Una dintre noile funcții din Recap Pro 2023.1 este capacitatea de clasificare automată a datelor scanate în puncte pe teren și diferite de teren. Puteți selecta unul dintre nivelurile predefinite de opțiuni de detaliere pentru a procesa datele pentru teren și caracteristici sau puteți selecta personalizat, custom, pentru opțiuni suplimentare. Recap Pro 2023.1 va afișa acum norul de puncte în culori diferite în funcție de clasificare. În acest exemplu, facilitează distingerea punctelor de pe teren de cele neclasificate. Capacitatea de a filtra punctele după clasificare vă permite să exportați doar punctele pe care doriți să le folosiți pentru a construi o suprafață. Recap Pro va unifica scanările proiectului într-un singur fișier, iar acest fișier poate fi folosit în software de proiectare pentru crearea suprafeței. Utilizarea norului de puncte clasificate pentru a genera o suprafață în acest exemplu în Civil 3D vă va asigura utilizarea doar a punctelor de care aveți nevoie pentru a reprezenta cu precizie condițiile existente ale terenului din proiectul dumneavoastră.